Vă invit să ne ridicăm în picioare și să deschidem Biblia la Evanghelia după Matei, în capitolul 25. În continuare de la ceea ce a lăsat fratele Nelu săptămâna trecută. Judecata viitoare, începând cu versetul 31 până la 46. Evanghelia după Matei, capitolul 25, începând cu versetul 31. Când va veni Fiul omului în slava sa cu toți sfinții îngeri, va ședea pe scaunul de domnie al slavei sale. Toate neamurile vor fi adunate înaintea lui. El îi vei despărți pe unii de alții, cum desparte păstorul oile de capre. Și va pune oile la dreapta, iar caprele la stânga lui. Atunci împăratul va zice celor de la dreapta lui, veniți binecuvântați tatălui meu de moșteniți împărăția care v-a fost pregătită de la întemeierea lumii. Căci am fost flământ și mi-ați dat de mâncat. Mi-a fost sete și mi-ați dat de băut. Am fost răin și m-ați primit. Am fost gol și m-ați îmbrăcat. Am fost bolnav și ați venit la mine să mă vedeți. Am fost în temniță și ați venit la mine. Atunci cei neprihăniți îi vor răspunde, Doamne, când te-am văzut noi flămând și ți-am dat să mănânci? Sau când ți-a fost, sau fiind sete și ți-am dat ceva, dat de băut? Când te-am văzut noi străin și te-am primit? Sau gol și te-am îmbrăcat? Când te-am văzut noi bolnav sau în temniță și am venit la tine? Drept răspuns, împăratul le va zice, adevărat vă spun că ori de câte ori ați făcut aceste lucruri, unia dintre acești foarte neînsemnați frați ai mei, mie mi le-ați făcut. Apoi va zice celor de la stânga lui, duceți-vă de la mine blestemaților, în focul cel veșnic care a fost pregătit diavolului și îngerilor lui, căci am fost flământ și nu mi-ați dat să mănânc, mi-a fost sete și nu mi-ați dat de băut, am fost străin și nu m-ați primit, am fost gol și nu m-ați îmbrăcat. Am fost bolnav și în temniță și n-ați venit la mine. Atunci îi vor răspunde și ei, Doamne, când te-am văzut noi flămând, sau fiind sete, sau străin, sau gol, sau bolnav, sau în temniță, și nu ți-am slujit. Și el drept răspuns le va zice, adevărat vă spun că ori de câte ori n-ați făcut aceste lucruri, unuia dintre acești foarte neînsemnați frații mei, mie nu mi le-ați făcut. Și aceștia vor merge în pedeapsa veșnică, iar cei neprihăniți vor merge în viața veșnică. Amin. Ocupați locurile. Este o dimineață binecuvântată și s-a spus de la momentul de închinare, de la momentul de rugăciune, că este un har să stăm aici. Așa cum s-a anunțat să ne rugăm pentru sora Elena, va fi operată mâine. Probabil că mulți de aici au fost momente când în loc să fim în biserică, am stat pe holul spitalului și ne-am rugat pentru cei care erau în spital. Și pentru că anul acesta a fost pus un motto frumos și m-am gândit la lucrul acesta și este un an al rodirii și probabil că, ca și membru al bisericii, am uitat ce este rodirea. M-am gândit zilele acestea și privind spre Scriptură, mi-am dat seama care aplicații practice. Și dacă ceva am uitat în viața noastră, probabil este să punem în practică ceea ce predicăm. Și eu personal, în anul acesta, mi-am pus ca fiecare predică să pun o aplicare cu ceva practic. Și dacă sunteți în dimineața aceasta aici, când vom pleca de aici, va trebui să punem ceva în practică. Iar dacă nu, cu părere de rău spun, puteți să plecați înainte de a predica. Vor fi lucruri mici și lucruri care nu va fi o povară pentru noi, dar va avea mare însemnătate într-o zi înaintea lui Dumnezeu. Dragii mei, s-a vorbit săptămâna trecută, dacă ați fost atenți, despre pilda talanților. Domnul le-a vorbit în pilde și s-a pus accentul pe cel care n-a făcut nimic. Și citind mai departe, în continuare, în Evanghelia după Matei, am văzut lucrul acesta despre judecata viitoare. Domnul Iisus aici nu mai vorbește în pilde. Domnul Iisus le-o spune despre un fapt concret care se va întâmpla. Și m-am cutremurat când am văzut cuvântul acesta. L-am citit atâtea ori. Și nu știu de ce, de data aceasta m-am mișcat mult. Și am meditat mult la el săptămâna aceasta. Și la ce m-am gândit eu, vă pun să vă gândiți și dumneavoastră, la ce vă gândim sau la ce, am mai vorbit despre judecată și am vorbit despre dreapta judecată a lui Dumnezeu și este dreapta judecată aceasta. Dar când spunem judecată, la ce ne gândim? Întotdeauna gândim în primul lucru la dreptate. Când este vorba despre judecată, oamenii se gândesc că se face dreptate și este adevărat, pentru aceasta este judecata. Apoi, când vorbim despre judecată sau spunem judecată, ne gândim că se poate îndrepta un rău făcut în urmă, să descoperă după ani de zile și răul acela
un tribunal, un judecător care prezidează tribunalul, dă o sentință ca să repare daunele și pagubile care au fost făcute de război, de anumite persoane și se plătesc sume de bani ca să compenseze cumva un rău pe care a fost făcut în urmă. Când spunem judecată, ne putem gândi și la o împărțeală dreaptă. Sunt frați, sunt familii care după ce trec părinții la cele veșnice, copiii se bat între ei ca să pună mâna pe o bucată de pământ pe care n-au muncit-o toată viața lor, dar o vor când mor părinții. Și atunci apelează la tribunal ca să facă o împărțeală dreaptă. Când spunem judecată, de multe ori ne gândim la pedeapsa celui vinovat. Și sunt oameni care au comis rău și fapte rele care trebuie să fie judecate și sunt condamnați. Oamenii, în general, apelează la dreptate și la judecată. Nu știu, aici sub mine este ceva care tot scârție. Și tot încerc să nu stau pe el și să mutăm ambonul mai încolo. Și pe aceea, frații, când am vrut să-mi pună microfonul, am zis că nu-i bun, dar să știți că e bun, că pot să stau puțin mai încolo și îți atrage atenția. Și, ba mai mult, vă spun un lucru. Biblia ne vorbește că și cei care au murit cer judecată. În Apocalipsa, în capitolul 6, când mielul rupe pecetea a cincea, începând cu versetul 9 la 11, spune, până când, stăpâne, până când? Și spune Biblia că li s-a dat o haină și s-a mai dat timp să se mai odihnească până se împlinește numărul celor care vor muri ca și ei. Se cere judecată din toate părțile și dreptate. Săracii cer să li se facă dreptate. Câți oameni săraci n-au ce mânca astăzi? Și alții au mii de milioane și nu știu ce să facă cu banii. Și am spune, din punct de vedere uman, că este o nedreptate. Alții vor răzbunare. Și v-am mai spus lucrul acesta, am cunoscut personal un caz rar. Când se ruga, ăsta cerea să facă Domnul dreptate în adunare. Și m-a apucat groaza când l-auzeam. Mai că era o persoană care nu putea să stai de vorbă. Mi-aduc aminte de o întâmplare, probabil ați auzit despre ea, puteți să o căutați, găsiți, despre o pedeapsă, oamenii spuneau că este pedeapsa lui Dumnezeu. Vă spun ca să... Se spune că în 1955 spre 56, noaptea de Revelion în Rusia, comuniștii au ascuns lucrul acesta, pentru oameni este imposibil și mulți nu crede și spun, domnule, e prea de tot, dar ce nu-i cu putința la oamenii, cu putința la Dumnezeu? Spune că o tânără ateie, pe nume Zoia, probabil că știți întâmplarea aceasta, era, după obiceiul ortodox creștin din Rusia, era postul care se ținea atunci și credincioșii ortodoxi sărbătoreau acel post. Și spune că tânăra aceasta a dat o petrecere și mama ei a spus să nu o facă. Mama ei era credincioasă. În felul ei era credincioasă, temătoare de Dumnezeu. Și spune că tânăra aceasta avea un prieten și n-a venit la petrecere. Și ceilalți au început să o ia la bășcălie. Și la un moment dat, în aburii alcoolului, acolo spune că a luat o icoană a maicii sale care era acolo pe perete, avea o poză cu un sfânt și a început să danseze frenetic. Și ceilalți s-au speriat, s-au oprit și i-au spus, auzi, oprește-te că nu faci bine ce faci. Și a strigat această tânără ateie în felul următor, dacă există Dumnezeu, să mă pedepsească El. În momentul acesta spune istoria că s-a făcut stană de piatră. Inima, îi funcționau organele interne, 128 de zile, n-au putut să dezlipească nimeni de la podea, a rămas statuie. Și comuniștii au încercuit casa, armata a încercuit casa, a bătut geamurile în cui, acolo n-a avut voie să intre nimeni. Și după 120 ceva de zile, spune că un bătrân a mers acolo la ea și a auzit cineva, un soldat mărturisea, că ai obosit decât ai stat în picioare. Și o rugăciune și s-o dezlipit. Se spune istoria că a ajuns la spitalul de nebune acea tânără. Nu știu ce s-a întâmplat. Au încercat comuniștii să dea explicații. M-a fost o tânără care n-a crezut în Dumnezeu și a zis, dacă există Dumnezeu, să mă oprească El, să mă pedepsească El. Și a fost o pedeapsă a lui Dumnezeu în momentul acela. Spun doctorii biologi, că există o boală care poate să îți imobilizeze corpul câteva secunde. Și cei care sunt dispuși la această boală poate să fie cei care au crize de epilepsie. Poate să țină câteva minute și cel mult câteva ore, dar 128 de zile. Este imposibil. A fost o întâmplare în Rusia care s-a întâmplat. Și
Ca oameni, privim întotdeauna și judecăm, sau judecăm înainte de vreme. Și întotdeauna când spunem judecată, ne gândim că este o dreptate și trebuie să facă ceva drept. Și mi-aduc aminte de o întâmplare, spunea odată o tânără că mergea cu avionul și-a luat un pachet de biscuiți, și-a deschis o carte și știți cum e în aeroport, s-a pus pe un scaun și-a lăsat un scaun între persoana care stătea lângă ea și citea ziarul și-a citit din carte și-a început să mănânce biscuiți. Și spune că a luat un biscuit și-a văzut și pe cea de lângă ea că mănâncă biscuiți. S-a fi gândit, săracul, n-are un euro să-și cumpere un pachet de biscuiți. Și-a mâncat și era ultimul biscuite și zice, acum să văd dacă are îndrăzneala să mănânce și ultimul biscuite. Îl ia și cel de lângă ea, bărbatul, rupe în două zâmbitor și dă și ei jumate. Și se nervează tânăra aceasta, închide cartea și zice, ce nesimțit. Și când se deschide poșeta, se uită, avea pachetul cu biscuiți în poșetă. Mâncase ea din biscuiții celui care stătea lângă ea. De aceea judecăm noi ca oameni înainte de timp. Și aș vrea să ne uităm un pic cu privire la judecată. Cine are dreptul să facă o judecată? Și vorbesc în felul lumii. Noi ca oameni putem să judecăm faptele, putem să condamnăm, dar cel care poate să aibă dreptul de a judeca și de a hotărî o sentință care se pune în practică este un judecător. Judecătorul este cel magistrat care are puterea deplină atunci când dă un hotărâre și o sentință ca cei care pun în practică să ia o persoană, să o aresteze, să o ducă la închisoare sau să-i dea o amendă și îl obligă să plătească acea amendă, este o persoană autorizată. Și aș vrea să vă întreb un lucru. Credeți că sunt judecători nedrepți? Sunt. Spune și Biblia că Domnul Iisus vorbește despre într-o pildă și spune că era un judecător nedrept care de oameni nu se rușina și de Dumnezeu nu era frică. Și sunt judecători de aceștia și astăzi între noi care au interese politice, îi pun politicienii și au interese politice și datorită intereselor politice judecă strâmb. Au interese financiare, oameni care iau bani și poate să scoată un om vinovat să-l facă nevinovat. Oameni care caută la fața oamenilor. O să vedeți întotdeauna unul zdrențe care a furat o pâine, că în două zile o plătește, și unul care a furat milioane de pâini de la alții, nu ajung în pușcării, pentru că aceștia sunt judecătorii care caută la fața oamenilor. Spunea cineva că avocații sunt slujitorii celui rău. Și mi-aduc aminte, fiind copil, pentru că atunci când ești copil, ai mintea fragedă și ai mintea care absorbe multe lucruri. Și cum, așa ca și copiii, nu, ne plăceau basmele și știam că întotdeauna răul este pedepsit. Și orice istorioare biblică pe care ne-o spunea părinții, bunicii, era cu învățătura aceasta că răul biru, că binele biruie răul întotdeauna. Și probabil aveam sub 10 ani, când pe timpul lui Ceaușescu era Europa Liberă, vă aduceți aminte, cei mai în vârstă și Vocea Americii. Și acolo a ieșit o știre care mi-a rămas marcată până în ziua de astăzi. Un hoț a intrat într-o casă. Și avea era o femeie bogată și avea o masă de sticlă în mijlocul sufrageriei și a căzut peste masa aceea și s-a tăiat la picior. Și a ajuns femeia aceea să-i plătească $5,000 hoțului. Și în inima mea și în mintea mea de copil mi-a rămas întipărită până în ziua de astăzi o nedreptate. Cum? Hoțul să-ți intre în casă și să plătească cel care a intrat și a vrut să-l fură. A fost o șmecherie a avocaților și a reușit să facă. Domnul să ne păzească de așa. Judecători care sunt în stare să iau familiile copiilor, copiii familiilor creștine, mă scuzați, am și eu emoții, sunt în stare să ia 5 copii de la o familie printr-o sentință judecătorească. Și același judecător să dea spre adopție copiii aceștia, familiilor de homosexual, sau mă rog, familii nu le putem numi, perechilor de homosexual. Vă vine să credeți așa? Așa este. Judecăți nedrepte. În România, am vorbit cu mama mea, spune că o familie de 9 copii, dimineața la ora 4 a venit poliția și a luat copiii, pentru că un vecin a mers și a pus o denunție că copiii sunt rău îmbrăcați și nu sunt grijiți. Mă gândesc că dacă ar fi legile astea, că ne-am fost noi copii, în sala la noi nu mai era un prunc. Toți eram luați de stat. Că eram murdari, de sus până jos. Ne trimitea mama la râu, zice, la râu și ce spală. Și dacă cineva ne-ar fi denunțat și câte urechi închinse n-am văzut eu când am fost copil. Așa a fost. Dar astăzi, așa e sistemul acesta diabolic. Și se judecă cu nedreptate.
A fost o judecată și am mai vorbit despre ea. Cea mai nedreaptă judecată a fost a lui Iisus Hristos, om fără păcat, pentru că a trăit în trup ca și noi și totodată Dumnezeu. Om fără păcat care a făcut numai bine și a fost condamnat ca un făcător de rele. Om care a deschis, Dumnezeu care a deschis ochii orbilor și a trebuit să închidă ochii pentru noi. A fost cel de care s-a atins femeia și a oprit scurgerea de sânge și a trebuit să fie vărsat sângele lui pentru noi. A fost cea mai nedreaptă judecată. A fost Pilat acolo care a pus 3 sau 4 întrebări. Un om corupt, care spune Biblia că n-a găsit nicio vină în el. Ba mai mult, îi trimite soția, spune, când sta pe scaunul de judecată, îi trimite soția vorbă, să n-ai de-a face cu neprihănitul acesta. Pentru că am fost muncit într-un vis din pricina lui. Și spune că a privit la mulțime și a fost frică ca să n-aibă probleme și l-a dat la moarte. Trebuia să împlinească Scriptura. Dar mai mult, mai scrie un lucru în Biblie, că spune că Irod și Pilat erau dușmani, erau vrăjbași și a fost Iisus între ei. Și spune că din ziua aceea s-a făcut prieteni. Iisus care schimbă ura în iubire. Dragii mei, așa cum spuneam, Biblia are aplicații practice și anul acesta este un an la rodire. M-am uitat la textul acesta care l-am citit și vă spun de ce m-am cutremurat. Pentru că am văzut o judecată cum n-a mai fost alta. Și dacă vom privi din chip, din punct de vedere firesc, vom spune cea mai nedreaptă judecată. La o judecată se condamnă fapte. La o judecată se condamnă oameni care au săvârșit fapte rele. Dar de data aceasta vom vedea că sunt condamnați oameni care n-au făcut nimic. Care n-au făcut nicio faptă bună. Pentru că Biblia spune că dacă știi să faci un bine și nu-l faci, în Iacob, în capitolul 4 cu 17, dacă știi să faci o faptă bună și nu-l faci, ce săvârșești? Un păcat. La judecata aceasta va fi un drept judecător. În versetul 1, Fiul omului când va veni pe slava lui, în slava sa, vor fi executorii sentinței, sfinții îngeri, care vor sta gata să ia persoanele care vor fi aruncate la dreapta sau vor fi duse la dreapta sau aruncate la stânga. Vor fi cei răsplătiți, din versetul 34. Atunci vă zice celor de la dreapta lui, veniți binecuvântații tatălui meu, de moșteniți împărăția care v-a fost pregătită de la întemeierea lumii. Și apoi vor fi cei osândiți, din capitolul 41. Apoi vă zice celor de la stânga lui, duceți-vă de la mine blestemaților în focul cel veșnic care a fost pregătit diavolului și îngerilor lui. Două categorii de oameni. Un judecător și cei care vor executa sentința. Dragii mei, când m-am uitat la prima categorie de oameni, la cei care au fost răsplătiți, oamenii aceștia, uitați-vă, au rămas uimiți când le-a spus Iisus, veniți, binecuvântați Tatălui meu. Dar, Doamne, când am văzut noi făcând toate aceste lucruri? Și uitați ce au făcut oamenii aceștia, spune că au săturat flămânzii. Doamne, de câte ori am săturat pe cel flămând noi? Probabil că sunt aici persoane și cuvântul lui Dumnezeu nu e pentru cei care fac. Cuvântul lui Dumnezeu pentru cei care nu fac. Ori dat de băut celor însetați, le-o fost sete, le-o dus un pahar cu apă. Un pahar cu apă, că mergi la un bar și spui, mi-e sete, dă-mi un pahar cu apă, ți-l dă de la robinet și nu-ți ia nimic pentru el, e gratis. Și spune Iisus că un pahar cu apă, numele meu, își va pierde răsplata. Ori primi pe cel străin. De câte ori ați văzut oameni dormind pe bănci și noi în case cu 3 și 4 camere? În Apocalipsa, în capitolul 2, prima biserică din Efes, îi vorbește Dumnezeu, îi cunoștea tot ce făcea biserica aceasta. O singură problemă avea, că și-a părăsit dragostea din tâi. Și când îi spune Dumnezeu să se întoarcă înapoi, îi spune la faptele din tâi. M-am gândit la lucrul acesta în dimineața aceasta și una e să pierzi și alta e să părăsești. Eram în armată și pentru că și colegii mei de pluton, cei care au făcut armata știți, pentru un pocăit era mai greu. Își băteau mult joc și ca să evit bătăile lor de joc, am dormit într-o cameră cu niște muncitori din Maramureș care făceau
barăși din astea din lemn. Și acolo eram, să spun, într-o oarecare măsură eram protejat, pentru că acolo nu intrau, nu mă lăsau să dorm, dormeam de seara până dimineața, că aceștia erau muncitori și aveam cheia de la dormitor. Și era o cheie micuță de la un lacat și cu un inel de acela micuț. Și am pus-o în buzunar și am pierdut-o. Și atâta mi-am bătut capul în dimineața aia să găsesc unde am pus cheia. Și fiecare pas pe care l-am făcut, m-am dus și l-am urmărit ca să caut cheia. Și n-am găsit-o. Și zic, nu se poate, n-am plecat decât pe aici și cheia a fost la mine în buzunar. Și mi-am să aminte când am ieșit din clădirea aceea, am sărit peste un gard viu. A fost singurul pas pe care l-am făcut și nu l-am căutat. Și m-am dus și am căutat acolo și am găsit cheia. Atât m-am bucurat de mult că am găsit cheia. Puteam să sparg ușa, puteam să sparg. Dar m-am bucurat că am găsit cheia ceea ce am pierdut. Și Biblia ne vorbește despre femeia care a pierdut leul acela, a dat sărbătoare când l-a găsit. Și una e să-ți părăsești faptele și dragostea din tăi. Ca și acele femei care își părăsesc copiii în coșurile de gunoi. Nu înțeleg. Dar este o realitate. Apoi, spune că îmbrăca pe cel lipsit. Eu cumpăra haine celui lipsit. Avem acasă dulapurile pline. Vorbesc despre mine, am spus soției să nu mai cumpărăm o haină până nu le rupem pe toate care le avem. O vizita bolnave. Un lucru atât de simplu, dar de o atât de mare însemnătate. Probabil că sunt situații în care bolnavii nu pot să primească vizite. Aceasta o știu și am trăit experiența aceasta. Dar nu-i nimic. Avem unul ca să ne reprezinte pe toți. Poate să meargă fratele Ghiță, poate să meargă unul dintre cei care Dumnezeu i-a rânduit aici pentru o vreme. Și oamenii aceștia, când Iisus le-a spus, veniți, binecuvântați tatălui meu. Și-o zis, Doamne, dar când ai fost tu gol, când ai fost tu flământ, că noi am fost preocupați cu cei de lângă noi. Și odată vine la Domnul Iisus și îl întreabă un fruntaș și spune, auzi, care e cea mai mare poruncă? Și spune Domnul, să iubești pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta, cu tot sufletul tău. Și a doua este să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Ne iubim atât de mult. Ne iubim atât de mult. Că uităm de cei de lângă noi. Și n-am înțeles altceva din Scriptură. N-am înțeles altceva. Căci dragostea lui Hristos în noi, nu-i să rupem amvoanele, să predicăm. Ceea ce trăim să predicăm și ceea ce predicăm să trăim. Și vreau din ziua de astăzi, cu aplicații practice în viața noastră, cu lucruri mărunte, și vă demonstrez că cu o monedă de aceea care împinși carul la alt camp, vom putea face să umplem holurile acestea, să nu mai avem unde să punem lucrurile pe care să le dăm altora. Apoi, vreau să vă pun un exemplu. Dacă tot am ajuns aici, eu cu soția dimineață am luat o hotărâre și am spus așa, zic, cât ești dispusă împreună să punem deoparte în fiecare zi sau în fiecare săptămână în portofel, în compartimentul acela cu fermoar, care nu îl deschidem numai din când în când, și pentru orice nevoie socială să punem acolo o sumă de bani. Am pus o cantitate mică, nu-i mare, nu o să vă spun suma. Dar puteți începe de la 50 de cenți o bară de pâine. Începând din ziua de astăzi, toți că sunteți aici, să puneți o sumă de bani pe care să-i întindeți celui în nevoie. Aceasta să fie proba practică și aplicația practică din viața noastră din ziua de astăzi. Credeți că este greu să punem o bară de pâine, mă refer în monedă, să o avem pusă deoparte. Și când va fi cel flământ și va apela la biserică, sau dacă sunt aici persoane, începând de ziua de astăzi, veniți la mine și spune, frate, am nevoie de banii aia pe care i-ai pus deoparte. Și banii aceștia să n-aibă de-a face cu cotizația bisericii sau cu zeciuiala. Banii aceștia, începând de astăzi, să fie pentru nevoile celor de lângă noi. Este prima probă pe care vreau să o pun începând. Și dacă frații mă va pune la predică, vom cumpăra și încălțăminte. Vom cumpăra și haine. Dar începând de astăzi, puneți-vă în inima voastră și în portofelurile voastre și în buzunar, unde vreți, o cantitate de bani. Dar să nu fie o povară pentru voi. Că în momentul când ați dat, o să o puteți pune la loc. Dar să fie toți. Și dacă vom fi uniți și iubim pe Hristos, așa cum spunem, cei de lângă noi vor vedea lumina lui Dumnezeu. Apoi, a doua categorie, sunt cei care cred că dacă fac favorul lui Dumnezeu, îi slujesc. Că uitați, aceștia au zis așa,
Atunci îi vor răspunde ei: Doamne, când te-am văzut noi flămând sau când ți-a fost sete sau străin sau gol sau bolnav sau în temniță și nu ți-am slujit? Că și ăștia au slujit. Dar dacă au dus o pâine la biserică și o dat-o de pomană, crezi că îi dă lui Dumnezeu să mănânce? Probabil că aceștia au ridicat paharul și au zis: noroc, Doamne, sau sănătate, și au băut în numele Lui. Aceștia au făcut pentru ei și au crezut că îi slujește lui Dumnezeu. Că nu poți să-i slujești la doi stăpâni, că trebuie să fim sub mâna lui Dumnezeu, sub pavăța lui Dumnezeu. Dar a sluji lui Dumnezeu, Dumnezeu nu are nevoie nici de hainele noastre, nu are nevoie Dumnezeu nici de pâinea noastră, Dumnezeu vrea să-L slujim pe cel lângă noi. Aici, în partea stângă, cum stau, avem Caritasul. Și m-am gândit că nu la voia întâmplării e locul acesta unde vin oameni lipsiți să ducă de mâncare. Aș vrea să fim, așa cum spune spaniolii, un Caritas și noi. Și pentru că în ziua aceea vor fi condamnați cei care au putut să facă un bine și nu l-au făcut. Și acum să vă țineți seama că am purtat numele de penticostal sau baptist sau creștin după Evanghelie sau ortodox sau catolic. Dumnezeu nu te va întreba asta. Ce va privi pentru cei care lăsa ca și mărturie lângă noi. Ca astfel noi să putem să dovedim că suntem copiii Lui. Oamenii aceștia s-au gândit la ei și au crezut că îi slujesc lui Dumnezeu și pe cei din jurul lor i-a lăsat să moară. Pe unii de foame, pe alții de siete. I-a lăsat pe străzi goi, în închisori. Probabil că vei spune, dar nu pot să merg în închisoare, e drept că nu pot să merg în închisoare aici, cum vrei. Dar poate sunt persoane autorizate și din suma aia de bani pe care îți vei pune de azi în portofel, fie 50 de cenți, îi spui: frate, când se anunță cauza aceasta, banii aceștia, să-i cumpărăm 3, 4, 5 întemnițați și să ducă, uite, ți-am adus ceva de ale mâncării și vestea că Iisus te iubește. Anul acesta vrem să fie un an al rodirii. Rodirea nu înseamnă să avem predici de o oră jumate. Rodirea înseamnă ca cel de lângă noi să nu ducă lipsă. Te rog să afișezi de la media Matei 5:16. Matei 5:16 și lasă versetul acela acolo afișat. Tot așa să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, ca ei să vadă faptele voastre bune și să slăvească pe Tatăl vostru care este în ceruri. M-am gândit la judecata aceasta și am zis: Doamne, dar acolo cum îi vei cunoaște? Că vor fi milioane și milioane de oameni. După haină. Vei fi îmbrăcat diferit de ceilalți. Vei fi îmbrăcat cu haina, cu faptele neprihănirii, pe care Dumnezeu le-a pregătit mai dinainte. Pentru că tot vorbim că prin credință se capătă mântuirea, e drept. Dar și credința fără fapte e moartă. Eu îți arăt, spune Biblia, credința mea prin fapte. Și dacă vrem să aducem rod și anul trecut a fost folosit și folositor lui Dumnezeu, anul acesta să punem și utili și roditori. Probabil că anul acesta roadele vor fi mai slabe, că așa fac pomii. În primul an nu fac roade frumoase, nu fac roade multe, nu fac roade bune, dar se bucură cel care l-a plantat. Când m-am căsătorit cu soția, mi-am plantat 2 meri. Atât au crescut. Nu știu de ce au fost meri din aia de seră și i-am plantat pe deal. Și nu au crescut. Și au dus 2 mere. Așa ne-am bucurat. Nu le-am putut mânca, că nu au fost în primul an, vă dați seama. Și întreb tata, zic: tată, cum îți merea aia? Zice: i-am mutat de acolo că nu le-o mărți bine. Zice: i-am mutat în altă parte. Dar face rod, face. Și Dumnezeu, dacă vedea noi anul acesta, în 2016, chiar dacă sunt roadele mai slăbuțe, chiar dacă sunt mai puține, nu-i nimic. În ziua de astăzi putem să începem să facem, să aducem în anul acesta roadă. Vorbim atât de ușor și aș vrea ca la nivel de biserică, pentru că pentru o singură persoană, probabil că e complicat, probabil că nu o să merg cu 50 de cenți. Am spus 50 de cenți, că de aici vrem să pornim. Să pui cât Dumnezeu îți va pune pe inimă. Pune dacă poți și 3.000 de euro. E problema fiecăruia. Dar să începem cu puțin și să fie toți. Dacă e Duhul lui Hristos și ne leagă împreună, așa cum pe Pilat și pe Irod spune că din ziua ce au fost prieteni, a fost Iisus între ei. Și Iisus a fost liantul care i-a lipit. N-ați vrea anul acesta să aducem rod?
Eu îmi doresc, pentru că știu că va veni o zi că nu voi fi judecat după ceea ce am dat, chiar dacă a fost puțin. Spune Biblia că la templu se duceau și aruncau toți din prisosul lor. Și a fost o femeie care a dat 2 bănuți. Și spune Domnul că o dat tot ce avea ca să trăiască. Și o dat mai mult ca ceilalți. Am vrea ca văduvile și orfanii să mânce de la masele noastre. Aș vrea ca și biserică și ca și copiii ai Domnului și frați să punem mână de la mână și începând de astăzi să fim roditori. Am avut acel vis, probabil că n-ați fost o parte aici, în care Dumnezeu mi-a arătat o grădină atât de frumoasă, cu pomi atât de frumoși și nu erau decât frunze în ei. Și au strigat să aducă rod și spune, nu-i vremea roadelor. Aduceți-mi miros, aduceți-mi miriasmă din fiecare pom. Și din câți pomi au fost acolo, abia doar câteva sticluțe cu parfum au rămas în mâna celui care era stăpânul livezii aceia de pomi. Și m-am gândit cât de adevărat este cuvântul acesta. Căci într-o zi, cel ce judecă cu dreptate va despărți pe unii de alții, așa cum desparte un păstor oile de capre. Și m-am gândit la judecata aceasta. Iisus atunci va judeca pe cei care n-au făcut nimic, nicio faptă bună. Căci cu aceea judecată l-au judecat și pe el. El n-a făcut nicio faptă rea. Și a fost condamnat la rele, a fost condamnat ca un făcător de rele. Iisus care n-avea păcat, a fost condamnat ca și un păcătos. Iisus care a fost neprihănit și a dat viață morților, a fost dat morții pentru mine și tine. Și versetul acesta, să-l citim dacă vreți în fiecare zi, căci numai astfel cei din jurul nostru vor vedea că suntem al lui Dumnezeu. Dacă vom răspunde așa cum fac unii, dinte pentru dinte și ochi pentru ochi, vedem atâta ură rasială care este astăzi și în Europa, pentru că diavolul nu și-a schimbat planul. Aduce ură între oameni. Oameni care în urmă cu câteva luni au primit pe emigranți. Acum îi defăimează, scoate un zvon, scoate ceva ce s-a întâmplat și ajung aproape să-i omoare. Hristos ne-a chemat la aceasta. Hristos ne-a chemat ca să iubim și pe vrăjmași. Și probabil că este greu, ne-am prea obișnuit în confortul nostru. Și anul acesta, vreau să începem cu aceasta, începând din ziua de astăzi. Să facem ceva practic în viața noastră. Chiar dacă sunt lucruri mărunte. Suntem prea ocupați cu evenimentele ca să și uităm detaliile. Probabil că atunci când mergem la nuntă, ne îmbrăcăm bine, ne facem tot și ne uităm să ne punem pantofi în picioare. Mi-aduc aminte de un coleg tare simpatic, nu știu dacă mai este în viață. Într-o dimineață întârzie la lucru. Era așa, de înălțimea asta. Era mai micuț așa, trebuia să pensioneze. Și vine după aproape o oră. Și zic, fiare bace, dar ce s-a întâmplat? Ia uite, dragă, zice, lasă-mă, zice, că am venit în izmenie la tramvai. Zice, m-a uitat să-mi iau nădraje. Și a venit săracul până în stația de tramvai, iarna, a venit în pijamaua aia care a făcut pe el. Și acolo și-a dat seama și-a plecat înapoi acasă. Și n-aș vrea ca într-o zi să ne trezim că n-avem pe noi lucruri mărunte, lucruri de valoare care să fie, să fim îmbrăcați așa cum vrea Dumnezeu. Dragii mei, eu închei aici și vă spun un lucru. Dacă aveți vreun prieten sau soția a rămas acasă cu copiii sau soțul a rămas cu copiii acasă, dați mai departe mesajul acesta. Spuneți-i, astăzi la biserică ne-a vorbit cuvântul lui Domnului că trebuie să punem o pâine deoparte pentru cel în nevoie. Mergeți la panaderia din colț, dacă vreți să faceți aceasta, și spune, vreau să plătesc în fiecare zi o pâine unei familii sărace. Eu nu-i cunosc. Vă plătesc pe o lună de zile înainte, o pâine, în fiecare zi, 15 euro, nu știu cât e. Alege-te o pâine care vrei să o dai. Vreți să punem în practică. Aceasta puteți să dați mai departe. Aș vrea să vă spun un lucru și cu aceasta închei, dar nu ca să vă supărați pe mine. Ce vă iubesc. Ce vreau să vă spun despre niște mesaje. Eu nu spun că sunt mesajele rele sau că au ceva rău în aceste mesaje, dar vreau să vă spun că originea lor, adică originea înseamnă prima dată când au apărut, de unde au apărut. Originea lor e din iad. Și o să vă spun de ce.
În urmă cu 18 ani, 19 ani, aproximativ 17 ani în România, mă duc la poștă odată, deschid poșta, găsesc o scrisoare. Scrisă la mână, o desfac, nu avea nume, nu avea nimic și încep să citesc. Nu vă spun ce scria în scrisoare. Și la sfârșit era o amenințare. Că dacă nu scrii de la nu știu câte persoane, te vei îmbolnăvi de cancer, vei muri, părinți, frați. Și amenințări de genul acesta. Le-am rupt, bineînțeles. Acum între noi apare niște mesaje, sunt foarte frumoase mesajele. Dar spune să le dai la nu știu câte persoane. Eu vă spun că originea acestor dă mai departe și lăsăm Biblia deoparte pe raft, o lăsăm pe masă și nu o citim. Dacă vrei și ai pe inimă să te rogi pentru cineva, el pe cel care e nevoie lângă tine. El pe fratele tău care l-ai văzut și l-ai văzut îmbrăcat mai slab săptămâna aceasta și zici, caută-l și spune, frate, uite, poate am niște haine care mi-au rămas mici mie. Acum am 110 kg. Când am avut 60, eram ca tine. Haide să dăm mai departe ceea ce Dumnezeu vrea să dăm mai departe. Și să punem în practică Biblia. Probabil că voi mai fi între voi. Probabil că nu. Dar eu mi-am pus că la fiecare mesaj pe care vreau să-l aduc, în prima dată mie și vreau să-l pun în practică. Cu lucruri mărunte. Dar lucruri care să fie folositoare fraților mei de lângă mine. Amin.